În urmă cu 500 de zile, Rusia a lansat un război de cucerire neprovocat împotriva Ucrainei. Armata rusă a intenționat să cucerească Kievul în 3 zile, dar nu a reușit să-și îndeplinească niciunul dintre obiectivele propuse în Ucraina. Rezistența ucraineană, hotărâtă și rezilientă, a forțat punctul culminant al mai multor ofensive rusești, inclusiv pe cea care vizează Kievul, și prin curajul și dârzenia lor, ucrainenii au eliberat oblastele Sumi și Cernihiv, precum și părțile regiunilor Harkov, Nikolaev și Herson, pe care forțele ruse le capturaseră temporar. Forțele ucrainene și-au asigurat și păstrat inițiativa și desfășoară operațiuni contraofensive pe cea mai mare parte a liniei frontului, iar forțele ruse, concentrate aproape în întregime pe încercarea de a păstra pământurile ucrainene pe care le ocupă, pierd zilnic teren. Cu asistența occidentală, Ucraina și-a asigurat independența, dar se confruntă cu sarcina critică de a elibera teritoriul vital din punct de vedere strategic aflat încă sub controlul Rusiei. Ziua 501 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe data de 8 iulie. Ministrul ucrainean al apărării, Hanna Maliar, a raportat pe 7 iulie că forțele ucrainene au avansat cu mai mult de 1 kilometru pe flancul sudic al Bahmutului, iar bloggerii militari ruși au susținut că trupele ucrainene au atacat poziții la sud-vest și nord-vest de Bahmut. Surse ruse au mai susținut că forțele ucrainene au condus operațiuni ofensive în vestul Donetskului și vestul oblastului Zaporojie. Surse militare ucrainene au confirmat că forțele ucrainene continuă operațiunile ofensive în direcția Berediansk, în vestul Donetskului, estul oblastului Zaporojie și Melitopol, vestul oblastului Zaporojie, și au succes parțial. Subsecretarul american al apărării pentru politică, Colin Kahl, a remarcat pe 7 iulie că actualele operațiuni ucrainene pe front sunt începutul de mijloc al contraofensivei mai largi și că prin urmare este prea devreme pentru a judeca cum decurge contraofensiva. Consilierul șefului biroului președintelui ucrainean, Mihailo Podolyak, a subliniat de asemenea la 8 iulie că forțele ucrainene se concentrează pe distrugerea forțelor combative rusești ca parte a primei faze a operațiunilor contraofensive și a remarcat că faza inițială a contraofensivei este concentrată pe modelarea câmpului de luptă. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că ritmul actual al contraofensivei ucrainene reflectă efortul deliberat și strategic de a crea un gradient de uzură asimetric pentru a conserva puterea de luptă ucraineană și a reduce forța trupelor și echipamentul rusesc cu prețul unor progrese teritoriale mai lente. Statele Unite ale Americii au anunțat un nou pachet de ajutor militar pentru Ucraina, care include muniții cu dispersie, pe 7 iulie. Pachetul de ajutor de 800 de milioane de dolari include muniție convențională îmbunătățită și mai multe muniții pentru sistemele de apărare aeriană Patriot și sisteme HIMARS MLRS. Subsecretarul american al apărării pentru politică, Colin Kahl, a declarat că Statele Unite ale Americii furnizează Ucrainei muniții cu dispersie din cauza urgenței momentului de a echipa forțele ucrainene cu muniție de artilerie care să le folosească împotriva țintelor militare rusești în timpul contraofensivei. Președintele turc Recep Tayyip Erdogan a declarat că Ucraina merită aderarea la NATO înainte de summitul NATO din 11-12 iulie, într-o conferință de presă din 7 iulie, la Istanbul, cu președintele ucrainean Volodymyr Zelensky. Erdogan a remarcat de asemenea sprijinul Turciei pentru extinderea acordului de cereale la Marea Neagră dintre Ucraina și Rusia și a declarat că va discuta despre schimburile de prizonieri de război cu președintele rus Vladimir Putin în timpul vizitei lui Putin în Turcia în august. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a susținut pe 8 iulie că nu există încă o confirmare pentru întâlnirea dintre Putin și Erdogan. Zelensky s-a întors în Ucraina din Turcia cu 5 comandanți ucraineni implicați în apărarea combinatului metalurgic Azovstal din Mariupol, regiunea Donetsk, despre care Ucraina, Rusia și Turcia au convenit anterior că vor rămâne în Turcia până la sfârșitul războiului. Peskov a susținut că atât Ucraina cât și Turcia au încălcat acordurile prin returnarea celor 5 comandanți în Ucraina
și a insinuat că Occidentul a forțat Turcia să elibereze comandanții din cauza eșecurilor ucrainene pretinse în război. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Blogheri militari ruși au criticat guvernul rus punând la îndoială de ce Rusia le-ar permite prizonierilor de război să locuiască într-o țară terță care nu este simpatizantă a Rusiei și de ce guvernul rus ar schimba apărătorii Azovstal cu fostul politician ucrainean și afiliat al Kremlinului, Victor Medvedchuk. Declarațiile lui Erdogan cu privire la candidatura Ucrainei la aderarea la NATO, pe lângă eliberarea apărătorilor Azovstal, reprezintă o schimbare notabilă în relația Rusia-Turcia, deși profunzimea și permanența sprijinului aparent al lui Erdogan pentru Ucraina nu sunt clare în acest moment. Un blogger militar rus a publicat un interviu cu comandantul grupului Wagner, Anton Lotos Yelizarov, pe 7 iulie, care a declarat că Prigozhin a ordonat întregului personal Wagner în Ucraina să-și ia concediu de odihnă până la începutul lunii august, înainte ca Kremlinul să încerce să se asigure că deține controlul asupra conducerii și personalului Wagner din Africa și Orientul Mijlociu. Implicațiile rebeliunii armate Wagner pentru forțele Wagner și Prigozhin rămâne clare, dar Ucraina a beneficiat deja de pe urma rebeliunii și ar putea beneficia suplimentar din această afacere. Yelizarov a declarat că Consiliul Comandanților Wagner trebuie să rotească personalul Wagner în direcții îndepărtate, însemnând probabil forțele grupului Wagner din Africa și Orientul Mijlociu pentru a pregăti și organiza logistica pentru noile sale baze din Belarus. Institutul pentru Studiul Războiului a raportat anterior că starea reorganizării grupului Wagner și posibila redistribuire în Belarus ar putea să nu fie clară până în toamna anului 2023. Rotația forțelor expediționare non-ucrainene ale grupării Wagner iar putea oferi lui Prigozhin acces la un cadru de locotenenți loiali și capabili, probabil în Rusia, dacă Prigozhin controlează rotația. Institutul pentru Studiul Războiului nu a văzut nicio dovadă că autoritățile ruse exilează sau rețin comandanții sau luptătorii Wagner care au participat la rebeliune. Putin continuă să le permită Wagnerilor și lui Prigozhin să opereze în Rusia, lucru care ar putea reprezenta o amenințare pentru regimul său. Acceptarea lui Prigozhin și a comandanților săi, cât și a celor 25.000 de luptători Wagner care au condus și au participat la rebeliunea armată, de a se mișca liber și comunica în Rusia, arată că Putin are fie o încredere remarcabilă și nejustificată în loialitatea lor reînnoită, fie disperarea de a atrage cât mai mulți de partea lui sau o incapacitate de a lua măsuri împotriva lor. Kremlinul ar putea încerca să se asigure că deține controlul asupra conducerii și personalului Wagner din Africa și Orientul Mijlociu. Reuters, citând oficiali sirieni de securitate și surse bazate în apropierea forțelor ruse desfășurate și oficial regional, au raportat că comandanții militari sirieni și ruși au întreprins măsuri rapide pentru a preveni răspândirea revoltei armatei Wagner în rândul forțelor Wagner din Siria. Implicațiile rebeliunii armate Wagner pentru forțele Wagner și Prigozhin rămâne clare, dar Ucraina a beneficiat deja de pe urma rebeliunii și ar putea beneficia și mai mult. Manipularea de către Putin a grupării Wagner, cea mai eficientă forță de luptă a Rusiei în acest moment, după rebeliunea din 24 iunie, îl va împiedica probabil să lupte în Ucraina pe durata actualei contraofensive ucrainene și ar putea degrada permanent capacitatea generală a Rusiei de a duce război în Ucraina. Retragerea grabnică a grupului Wagner din Bakhmut a perturbat pozițiile rusești în zonă și a facilitat câștigurile semnificative din punct de vedere tactic pe care forțele ucrainene le-au obținut în jurul Bakhmutului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.